ați venit la CER și bine ați venit la standul Romus. Romus Industries și IPA SA au o prezență comună în această ediție a CERC-ului. Vă așteptăm ca să ne vizitați nu numai aici, în stand, ci și pe internet la binecunoscuta adresă cer.kpnquest.ro. Am prezentat aici o soluție revoluționară, spunem într-un fel. Este vorba de o rețea națională a centrelor cibernetice comunitare din România. Este poate singura soluție prin care putem să asigurăm acces la internet și la calculatoare pentru întreaga populație a României la un cost foarte mic și foarte rapid, în câțiva ani. Credem că noi suntem cei care putem să o dezvoltăm împreună, bineînțeles, cu dumneavoastră, începând de la cei din jurul nostru până la mass media și toți cei care sunt interesați să dezvoltăm tehnologia informației în România. Aici s-a născut rețeaua națională de centre cibernetice comunitare. Vă mulțumesc!